Howdy, y'all. You're listening to Black Rhino Radio. Macanache, voi ăștia, suntem live aici la Black Rhino Radio, eu sunt Hefe, emisiunea asta se numește Vertigo Cultural, este în fiecare luni de la ora 14 până la ora 15 și în afară de asta există și un site unde puteți să ascultați podcast, o puteți asculta live, o puteți asculta cu cei mai buni prieteni ai voștri, cu rude, cu familia, în vacanța de vară, în vacanța de iarnă. Ce facem astăzi? Facem o emisiune, cred că e pentru prima dată de când sunt la Black Rhino, în care filmăm povestea asta. O să apară peste vreo, nu știu, eu am zis acum, zic de așa, din capul, în vreo 2 săptămâni, undeva pe un site și sper să o monteze Georgiac, el încă nu știe, nu i-am zis. Și vedem dacă o să vrea să ne ajute, dar oricum, Macanache este alături de noi, mulțumim foarte mult că ai venit și spunem bună ziua, bună seara, depinde când ascultă lumea emisiunea. Mă te zici tu, mersi. Salut, bine v-am găsit. Cam așa e povestea. Bă, fii atent, uite, în emisiunea asta chiar vorbeam înainte că o să vorbim, știi, că era un episod din Seinfeld mai de mult, am văzut când i-au prezentat ei vreau să fac un episod pilot în care vorbeau despre nimic. Da. Zis, bă, ce vorbim azi? Bă, vorbim despre nimic și exact fix asta o să facem noi în emisiunea asta, o să vorbim despre nimic, o să ascultăm muzică frumoasă și înainte de toate, îți spun eu acum, emisiunea asta este făcută în jurul faptului că în fiecare ediție o să pun o piesă Deftones. Ce tare! Da, și nici măcar tu nu poți să oprești chestia asta. N-ai cum, pentru că poate. Deftones conduce această emisiune. Și ascultăm mai întâi niște Deftones, pentru că așa e povestea, după care ne întoarcem și vorbim vrute și nevrute aici la Black Rhino Radio, dar mai înainte Deftones, pentru că efectiv nu pot să zic nu. The Black Rhino Radio. Gata, suntem live, Black Rhino Radio, eu sunt Hefe, alături de mine Macanache. Suntem ediția numărul 40 și nu mai știu cât. Fiecare ediție include, bineînțeles, o piesă Deftones și în ediția de azi include și pe Macanache. Și hai să vorbeam mai devreme de faptul că o să vorbim în emisiunea asta despre nimic sau despre ce ne vine nouă la cap și vreau să te întreb, acum vreo 2 săptămâni noi tot vorbeam pe WhatsApp cu plecatul tău cu avionul, știi, probabil că o să te întreb chestia asta, zi-mi și mie, acum vreo, nu știu, în vară povesteam despre frica de a te sui în avion. Da. Zi-mi și mie, acum 2 săptămâni când ai fost la Chișinău, 3 reguli pe care le-ai urmat astfel încât să ajungi acolo și să te întorci. Să nu mai fie trășă. Cum ai făcut? Pentru oamenii care într-adevăr au... Una la mână m-am încolțit cu singura soluție de a lua avionul, adică aveam un concert înainte cu o zi și practic dacă nu vreau să merg la concertul ăla, plecam cu o zi înainte, 12 ore, câte ore faci până acolo cu mașina și am fi nebunit 12. Deci practica până la Cluj. Un pic mai mult, da? Și am făcut asta, după aia m-am gândit, zic, bă, dacă vreau să mă duc să călătoresc în alte țări mai mult, știi, mai mergem noi, dar mergem așa, ia Diana biletele din timp fără să știm și deodată că vezi că să-ți faci tu un bagaj așa pentru o mini-vacanță și plecăm direct. Și tu ai zis, dar ce e aeroportul ăsta? Ce e chestia asta? Mă sui în avion? Nu vreau. Și după aia al treilea lucru e să treacă decolarea. Atâta. Deci, practic, la atunci aterizare, când e sus... Da, la aterizare este ok, în timpul zborului este ok, decolările nu îmi plac. Știi cum e ușor, e când e sus, dar când e jos mai greu, da. toți vor sus. Noi vorbeam despre povestea asta atunci, pare că prin vară, când eram la un festival de film la Cluj, care se numește TIFF și acolo am avut... un film, cum să-i spun, am jucat într-un film, noi doi, într-un film care se numește Perfect și am fost acolo la premieră, bla bla bla, blu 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 și vorbeam despre filme. Nu vreau neapărat să te întreb care e relația ta cu filmele, ci țin și mie niște filme, am înțeles că tu plângi la filme, e adevărat? Băi, plâng, dar la care nu se așteaptă lumea să plângă. Zi-mi și eu un film la care vreau și eu să merg la care am plâns, uite, am plâns la ăsta după Netflix cu Sex Pistols. Ok. Adică am niște momente așa când rezonez cu chestia aia, zic, uite, a reușit cumva, nu știu, să treacă peste un moment ăsta destul de dificil, cam acolo sunt mai soft, când văd că omul e călcat în picioare, toată lumea aruncă cu pietre în el, n-are nicio șansă, nu-i dă nimeni nicio șansă. Da, și cumva sunt acolo lângă el și îl susțin și așa mai devii mai emotiv cumva. Tu mergi la film singur? Te-ai dus vreodată la cinema să intri să zici, bă, vreau și eu să mă uit la un film? Nu. N-ai experimentat povești și cred că singurul film la care am fost până
2015-16 a fost 8 Mile, atât. Știi, ai fost cu motiv Da, acolo. și asta că era 2 lei bilet, adică îmi permitea, nu știu, era la cultural acolo, destul de nasol cinematograful ăla, păcat că l-au stricat, l-au făcut supermarket și era 2 lei biletul la orice film și au intrat. Țin minte că intrasem toți repării din cartier, pac, 8 Mile plus încă câțiva care n-aveau nicio treabă, probabil văzuse 8 Mile deja de 100 de ori tot cartierul și se fuma, se bea, era altfel de cinematograf, era cinematograful vesel. Aia zic, era, și ziua era destul de dubios cinematograful, nu prea puteai să intri acolo, îți luai bătaie sau îți luai alte chestii. Deci, practic, 8 Mile a fost un film la care tu ai fost în sală, de atunci nu prea ai mai fost prin sala de cinema și ai fost la TIFF, pe marele ecrane. Da. Știu că nu neapărat relația asta cu cinematografia, dar cu televiziunea, parcă acum ceva ani am văzut la un moment dat la televizor, trecând eu în drum spre baie. Și că zic, bă, dar e Macanac, prezentai o emisiune asta de talente. The Four. Cum a fost pentru tine? Practic, ai ajuns acolo și ai urmat tot așa un scenariu, lumea aplauda când ziceai tu, zice, băi, acum aplaudați, bravo. Sau cum era? Da, e o lume și asta cu televiziunea. Mie mi-au arătat că erau la, nu știu, exact, mai erau încă vreo 2 țări unde era deja formatul și au luat și ei formatul și mi-a zis, bă, noi te vrem pe tine așa cum ești tu. Ai dat vreo probă? Da, m-am dus și am vorbit cu ei. Adică da, chiar am fost la o probă și m-am pus să prezint așa, să-mi imaginez eu că intră concurenții, intră nu știu ce, și erau mai mulți oameni, și influenceri și alți artiști din alte care nu te-au zone. influențat. Nu, și până la urmă m-au ales pe mine, nu știu de ce, li s-a părut lor că e mai interesant așa, nu prea am eu experiență de prezentator, dar încercam așa să fiu cât de cât corect și pentru ei și să fiu și eu cum sunt eu, mai ciudat un pic așa, să fac chestiile mai în felul meu și de câte ori le făceam mai în felul meu, nu știa dacă e gherlă sau nu, dacă e bine sau nu. Hai să mai tragem o dublă, hai să mai facem încă o dată, dar de data asta mai normal, mai știi, mai... Așa mai făceai o chestie, te uitai stânga-dreapta, bă, o fi fost bine? Nu o fi fost bine? Da, cum s-a terminat povestea asta? Te-au contactat pentru sezonul nou? Sau, cumva cred că trebuia să fac pe 2 ani sau ceva de genul și al 2-lea an a fost de fapt reluare prima emisiune. Cum? A doua emisiune n-a mai fost filmată, s-a dat reluare prima emisiune. Încă un an, cumva noi făcusem un contract pe 2 ani, 3 ani și după aia și al 3-lea an a fost iară reluare. Tot primul sezon. Deci tu practic erai în reluare acolo. Da, după 3 ani îmi ziceau doamnele mai în vârstă, camerele de la vederi din fața blocului, că bravo mamaie, te-am văzut aseară. Zic, mamaie, unde m-ai văzut? Și cu la emisiunea aia cu 4, cu talente, zic, păi a fost acum 3 ani, nu mamaie aseară. Și m-am dus și am dat pe un Smart TV de ăsta de poți să dai back înainte, o zi, 2, 3, cât vrei tu și chiar era... Deci a fost cumva un an s-a dat ca lumea emisiunea și după aia vreo 2 ani reluare. Ok, cum vedem noi filmele astea cu BD, știi, din... Bine, a fost pre-registrată, totul era registrat înainte, dar finala a fost live, acolo cred că a fost cel mai mare emoție, că era, orice greșeală se vedea, nu mai putea scoate la montaj. De, nu știu, cu talente, cu ceva. Da, a câștigat băiatul ăla, un băiat care cântă la chitară și... cu vocea și nu știu ce s-a mai întâmplat cu el. Corect. Auzi, tu dacă ai fi să mergi la un concurs de ăsta, dar nu din postura de prezentator, ci de postura de concurent, tu cu ce talent ai duce? Care ar fi cel mai mare talent al tău? Zici, bă, eu am venit aici, fiți atenți ce pot să fac. Aș putea să fac multe, știu să și construiesc, adică dacă ar trebui să fim pe o insulă undeva, construim o barcă sau o casă sau ceva, m-aș descurca și cu construcțiile, aș ști să gătesc, nu știu, am ceva talente de-astea, care nu sunt talente, ar trebui să fie basic-ul la toată lumea. Trebuie știi să construiești, să gătești și să plantezi un copac. Să și plantezi, da, nu știu, să crești roșii la România, au talent undeva. Deci, practic, tu te duce cu construcțiile acolo sau cu... Da. Uite ce știu să fac de mâncare. Da, și... Na, cam asta e. Și eu mă descurc și cu lucru în echipă, mă descurc și așa solo, de nebun, singur. Mă descurc cam oriunde mai pune, fac eu cumva și... fac să fie bine. M-a zis Bruce Lee, be like water. Foarte bine. Fii ca apa. Acum vreo 2-3 ani ai participat la o poveste cu Vița de Vie. Ai cântat împreună cu ei pe o scenă la un concurs, cred că cu Red Bull. Red Bull okay, Sound Clash. Tova Mare, nu? Da. Cum a fost?
Bă, e mișto, din ce am înțeles, cu Ombladon vreau să facă, inițial, dar el avea niște chestii atunci și a zis, bă, încercați cu Macanache. El m-a propus, ceea big up și multe chestii de genul, mai mereu m-a recomandat Ombladon și a vorbit frumos de mine pe la lume, îi dau cu pace și atunci ei m-au sunat, ai până la studio, cam ce piesă și am zis, bă, cred că non-stop asta ar merge, făcută mai rock așa, să ne combinăm. Și am repetat vreo săptămână, două, nu mai știu, și am mers și am dat-o la ei, mă, a fost haos. Ți-a plăcut, eh? Da. Mai sunt trupe pe care le-ai tu pe agenda cu care ai vrea să colaborezi, în afară de Coma? În afară de Coma sunt puține, dar sunt. Nu știu. Acum am văzut că când eram mic am văzut un pic la TV Partizan aia cu fata mea, model, da? Și încă vreo două, dar și cu ei. Am fost acum la primul meu concert live Partizan. Ți-a plăcut? Mamă, mi-a plăcut maxim, ce personaje, ce oameni, frate. Da, e o poveste. Eu încă descoper. Adică... Păi dacă ar fi așa puțin să ne întoarcem în timp, zi-mi și mie, cum a fost la școală cu tine? Băi, destul de ciudat a fost la școală cu mine, că... Ți-a plăcut? 1-4 le-am făcut într-o școală în Titan, la școala 22 Mexic, cea mai hardcore. După aia m-am mutat lângă Dinamo, unde făceam gimnastică și am făcut 5-8 acolo, care era cu profil sportiv, nu prea făceam noi fizică, chimie, eram cam scutiți de toate astea, că noi luptam să ducem România pe primul loc în lume. Și după aia, până în clasa 8 m-am lăsat de sport. Păi ce făcut cu România? Păi m-am lăsat și de școală și de sport și la cluburile te ajutau să intri la licee de profil, cum ar fi Benjamin Franklin, care avea vreo 2-3 clase, nu știu câte locuri, câteva zeci de locuri pentru sportivi, de la canotaj, de la box, haltere, basket, handbal, It's all about the Benjamins, cum zicea acolo. Da, și n-am apucat să intru că mă lăsasem și am intrat prin puterile mele la Autobuzul, la Grigore Cerchez, dar am intrat la Seral, direct în Tranoa. Operațiunea Autobuzul, operațiunea Monstru. Și intram pe la 7 seara la școală, ieșeam pe la 11 fără un pic, nici nu mai prindeam autobuzul sau ceva, era destul de dubios. Cu toate că tu erai la liceu Autobuzul, nu mai prindeai. Nu mai prindeam. Asta e semn deja. Da. Și cu undeva, cred că după primul semestru sau ceva de genul, nu mai m-am dus. Și munceam. Dimineața la 5 mă duceam la pescărie în spate la Unirii, era o hală de-asta de pește, acolo lucram în fabrica aia. Și după aia mor de beat pe pălincă și țuică, că nu rezistai acolo la frigul ăla pe ceai. Și ajungeam bea la școală, nu prea mă interesa, nu prea îmi păsa, nu știam unde sunt, de-abia mă lăsasem de sport, eram așa peste tot. Și ulterior m-am anturat cu băieții de la Romană care făceau graffiti și făceau rime și se îmbrăcau mișto și cam de acolo, da. Adică am în cap acum, l-am pe Muppets. Îl știi, Muppets cu fane, îmi îmblau ei tot timpul și i-am în cap acum, că mereu stăteam la Romană și îmi dădea, aveau ei un CD player de la portabil, o zenea așa, fiind sărac, îți dai seama, doar mă uitam și încercam să-mi imaginez ce se învârte pe CD-ul ăla și mi-arătau muzică super mișto, cam tot ce îmi puneau rămâneam marcat pe viață, de la Saiyan, Super Crew, Kimani Marley, Das FX, Real Hip Hop și cam tot ce am eu așa la suflet acum, cam de la... Dai play și era alt nivel, bă, pot să fur eu CD player-ul ăsta. Ce înseamnă pentru tine să fie ceva cool? Așa, când toată lumea zice, l-ai văzut pe Macanache, e mega cool, cum se îmbracă el, mega cool. Și tu ce zici despre mine? Când vezi uite, ne vezi pe noi aici, ăștia nu sunt așa cool sau ba cum? Da, e cool, toți au factorul coolness, cred că e chestia diferită. Și mă gândeam așa, cred că am mai zis asta, când m-am gândit într-o zi să nu mai fiu așa hater. Și m-am urcat în autobuz, că luam mereu la muncă autobuzul ăla de la cap la cap, din Bercen până la Păcii, cu metrou, cu de toate și am zis, bă, astăzi să încerc să fiu un om mai bun, să nu mai judec, să nu mai mă cer cu lumea pe locul din autobuz, să nu mai mă bag controlorii sau ce mai făceam eu. Și hai să plătești și bilet azi? Nu, că bilet oricum nu plăteam, nu era o opțiune. Asta, da. Dar încercam să văd pe oamenii chestii mișto, adică de la un zâmbet, nu știu, de la mâini, de la înălțime, de la pantofi, cum poartă blugii sau cureaua sau un lanț sau un cercel sau o băbuță, niște ochelari mișto sau ceva și uitam și zic, bă, hai că cred că poți, adică în loc să văd chestiile nasoale din oameni sau ce mă deranjează, să văd chestia aia mișto. Păi, care oare pantofii are ăla, chiar drăguț. Bă, chiar drăguț.
Te-ai inspirat poate puțin din toate poveștile astea și pentru faptul că ai creat brandul ăsta interzis al tău? Da. Adică dintr-un amalgam așa, din ce ai văzut tu, de la Das FX până la autobuz? Cred că aveam în cap, nu știu unde am văzut sau de ce am văzut, numai că dacă n-ai voie ceva, îl vrei, știi, ca la copii, n-ai voie dulciuri, parcă mai rău vrei. Și îmi place Toblerone. Da, m-am gândit că dacă fac ceva, cum ar veni, să scrie direct pe el interzis, toată lumea o să se bată pe el, mamă, uite, sunt interzis cumva și o văd și altfel, nu interzis la modul că îți impune statul sau ceva, știi, o lege de aia, o regulă, n-ai voie să faci aia, tocmai aia să faci, știi, cam la aia se referă. Să e interzis, dar pe dos. Da, adică sunt interzis pentru că fac ce-mi place, cum am și făcut o piesă în care încercam eu să explic conceptul ăsta, cumva să ești interzis pentru că nu ții cont de reguli totuși, să nu ai probleme, să ajungi închis pe undeva, să nu poți să te mai exprimi, să nu mai faci nimic. Hai mă, începem cu de-astea acum. Da. Hai să fim pe bunăstare și pe autobuz, pe ce vedeai tu acolo frumos. Da. Povestea asta cu brandul interzis a crescut în ultimul timp, odată cu tine, practic. Deja e de 7 ani. O vedem mâine la Zara, magazin. Zic că pe tipul ăla îl știu. Care a fost momentul din cariera asta ta în care ți-ai dat seama, bă, chiar a început să mă știe lumea, sunt popular? A fost vreo zi, te-ai trezit dimineață și a fost altfel la bloc sau la metro? Dar dumneavoastră să nu plătiți, vă rugăm eu? Cred că a fost ok când a venit poliția prima oară la mine la muncă. Nu știu ce făceam pe acolo, a venit poliția, Macanache. De fapt n-a zis Macanache, a zis, bună ziua, s-au prezentat ei așa serios și făceau un prank ei mie. Și mi-a cerut buletinul și zicea, ia uite, nu te cheamă Macanache în buletin. Și zic, bă, ești nebun, nici nu mi-au dat amendă și a fost așa, zic, bă, cred că chestia asta are și niște beneficii. Deci, practic, cu popularitatea. Te-ai acomodat ușor cu popularitatea bruscă, adică la un moment dat poate mergeai mai de mult, nu trebuia să te fii atent la ceva. Bă, l-am văzut pe Macanache, era în autobuz, bă, tu ce făcea ăla? Da, nu știu, nu o simt cum o simțeam eu când, să zicem, l-am văzut prima oară pe Ombladon, plecând de la un concert de neexpirați și eram în spatele lui cu 3 tovari, bă, le umplă-te, uite. Adică nu o simt că sunt chiar așa, nu cred că mă vorbește lumea, ori fi, puștean mai mici, Macanache, nu știu ce, dar o simt mai mult că îmi dă libertatea, nu știu, și aș vrea dacă pot să inspir și pe alții. Că multă lume crede că scoate o piesă, mai îmi trimit mulți și acum toată lumea vrea să fie rapper, trapper, muzician, toți, nu zic, toți suntem artiști, dar nu se întâmplă așa, te-ai decis azi și mâine gata, ești artist. Și le zic că, bă, frate, dacă n-ai bani de studio, n-ai bani să registrezi, n-ai bani de aia, n-ai bani de aia, du-te, ia-ți un job, te chinui un pic acolo 50 ani sau cât o fi, până reușești să-ți găsești un concept, să-ți găsești o identitate, să până te faci o piesă. Da, până la 55 de ani, după aia ești liber să faci ce vrei. Nu, dar mai întâi să se descopere pe ei și după aia poate să o ducă în orice direcție. Mai ascultăm o melodie, că hai să ascultăm, stăm povestea? Cântăm povestea, cântăm povestea vieții mele. Hai să vedem aici, suntem pe Black Rhino și facem poveștile astea. Eu vin din era când ascultam la Bloc Pantera. Aia zi, vin din era când ascultam la Bloc Pantera, sună foarte bine. Macanache live la noi la emisiune, la Vertigo Cultural este emisiunea asta, Black Rhino Radio este locul unde ne puteți auzi live acum și începând de mâine cred că există și podcast și uite, Macanache zice că montează emisiunea. Mă bag dacă nu poate Jurjac. Sunăm pe Jurjac, dar am zis că sunăm după emisiune ca să nu se supere, că la ora asta doarme la 2:30 el. Probabil sau e în studio, face o piesă nouă, cine știe. Face o sculptură nouă. Hai să mai vorbim puțin despre niște chestii absurde, gen ce ți-ar plăcea ție mâine să citești pe prima pagina ziarilor sau să vezi prima știre pe internet că s-a întâmplat cât timp tu dormeai. Zici, bă, astăzi pe pământ, ce? S-a rezolvat problema cu încălzirea globală. De ce asta? Da, asta ar fi cel mai frumos. Dar bine, e o știre, îți dai seama că o să fie minciună. Nu, am zis așa, să fie știre, dar să fie approved by the world. Da, asta, cred că oamenii ar fi mai liniștiți după aia. Bine, asta cu ce implică toată știrea, nu știu. Și ce crezi că ar trebui să facă un om măcar o dată în viața lui? Să planteze câțiva copaci, nu știu, măcar atât. Ai plantat tu copaci? Am plantat, da, plantăm. Cam în fiecare an ne adunăm și mai plantăm pe aici pe acolo. Am început la ziua lui nepoată mea. I-am luat ei un măr, am mai luat și eu un păr, un cireș și un gutui și le-am pus mai întâi prin fața blocului pe acolo, că am observat eu că nu mai erau corcoduși, nu prea mai sunt pom fructiferi, nu știu, i-au tăiat.
Și mă gândesc așa că și eu când eram mic mă plimbam pe stradă și mereu mă urcam în cais, mai luam caise, dude, ce era peste tot. Și mai pun din când în când cât un copăcel. Cum vezi tu povestea asta cu social media? Ești ok? Ești liniștit cu ea? Ești bucuros? E un lucru care te ajută? Un lucru pe care tu vrei să-l folosești zilnic? Cât timp poți să stai fără să te uiți la telefon? Adică în momentul de când ai intrat aici a fost practic în continuu. L-am mai lăsat. E faza că acum mă folosesc de chestia asta ca să promovez, știi? Să arăt lumii, uite, stă acolo, dacă vrei să dai de mine, cumva îi țin la curent cu ce fac eu, unde sunt și ce îmi place mie. Și plus că internetul m-a ajutat, nu cred că Corect. eram unde sunt fără YouTube, fără Facebook, fără... E o nouă eră. Adică... Știi cum e ideea că mai de mult în anii dinainte de internet, atunci când nu știam nici măcar cum arată oamenii ăia și la un moment dat apărea o poză, zic, mamă, ăsta e Metallica, păi eu știam că e altfel. Adică fiecare și închipuia cumva, dar acum e la modul că poți să și scrii, dai tag și știi că ăla cumva o să vadă la un moment dat. Că n-are de ales. Cine e tipul ăsta? Bă, trebuie să-i răspund, că nu e ok ce fac. E un băiat din București, din Obor, piața Obor, de la mici. Dar trebuie să-i răspund. Care, nu știu așa, din ce ai observat tu și din cunoștințele tale, care e cel mai faimos, stai puțin, că aici nu mai știu eu, bătrân, urmăritor al tău, follower? Cel mai faimos follower? Zici, bă, uite, Brad Pitt. Nu vine să cred, e Brad Pitt. Nu știu, chiar nu mă uit cine mă urmărește. Intru așa la oamenii care îmi dau tag în story, știi, stau deci cu mine. Deci n-ai observat pe nimeni care... Nu. Stau așa, fac story, fac sau poze cu mine și după aia le postează pe net și intru pe ei să văd dacă mi-a dat follow. Și văd că nu toți nu dau follow înapoi, doar se laudă pentru ei. Uite, sunt cu maimuța asta aici, sunt șmecheri, știi, sau ceva. Adică mă gândesc dacă tot facem asta, dă și un follow, nu te costă nimic, oricum ai câteva mii de oameni la follow. Lasă și tu un follow de la tine. Păi aia zic acolo. Dar din agenda de telefon a ta, care este cel mai important om sau cel mai cunoscut? Probabil Delia. Ok. Cred că Delia e cel mai faimos om, da, din agenda mea de telefon. Nu știu, n-am mai făcut schimb cu alții. În schimb m-am întâlnit cu băiatul ăla din... Stranger Things. Ăla, Walking Dead, ăla, șeful la Walking Dead. M-am întâlnit cu el la o filmare undeva, era șeful la stuntman, la o chestie de asta. Stau lângă el și zicea, Diana, ăsta e ăla din Game of Thrones, ăla, mortul. Stătea lângă el așa. Ăla care a ajuns bine, mortul. Da, am vrut să iau o merdenea și nu putem, eram așa starstruck lângă el. Ok. Și chiar s-a întâmplat asta cu Starstruck în poveștile tale? Da, cu Redman, când a venit Redman la Blue Night Club. Okay. Deci în primul rând nu mi-a venit să cred că are 200 de metri înălțime. Deci era atât de înalt, cred că îi veneam până la buzunar, până unde e turul la pantaloni. Și a venit, a lăsat așa, nu mai știu, $50 sau $20 așa la intrare. Yeah, fuck this shit, yeah. Mă duc aici, stau cu ăștia. În fine, cred că a venit Redman în clubul ăla așa mic, care nu era nici cât un autobuz, nici băi, dintre membrii Wu-Tang, zi-mi și mie care sunt după tine top 3, dintre toți sau albume ceva care sunt afiliate cumva din oameni care sunt în Wu-Tang. De-a lungul timpului mi-am schimbat părerea despre membrii la Wu-Tang. Eram mare fan ODB, încă sunt, adică când a murit ODB, am ținut doliu, chestii de-astea nebunii. Deci tu ai fost by the book. Da, cum trebuie, ca la carte. Și după aia Method Man, am avut perioadă în care îmi plăcea foarte mult RZA, care el e așa cumva ca și rapper, mi se pare cel mai departe, așa e cam, poate cu Masta Killa se bate acolo pe ultimul loc. Și am început să-l ascult pe Inspector Deck, așa, și după ce am văzut și filmul ăsta, cumva Inspector Deck ar fi primul, după aia ar fi Method Man și după aia Ghostface Killah, care... Rayquan, mie doar îmi plăcea Rayquan ne place? și Rayquan. Păi ne place îmi plac Rayquan. toți, dar mai rugat să fac un top. Cam asta ar fi Inspector Deck, Method Man, Ghostface Killah și GZA, da. Hai că am zis pe toți încă puțin deja. După aia am aflat că omul e profesor, a predat la Harvard sau nu mai știu unde, fizică cuantică și chestii. Ăla deja nu mai e rapper, are și el acolo la al 10-lea chestie și rapper, face și poezie de fapt. Mai departe scrie în carte, știi cum e. Ce să te mai întreb eu de povestea asta? Știu că am mai fost prin locuri cu tine și încercai să iei de mâncare și apoi nu mănânc, nu mănânc. Povestea are asta ouă, are lapte. Are tot, trebuie să-i dăm lista. Ce înseamnă pentru tine? Cum ai ajuns totuși? Știu că ești vegan, nu?
S-a ajuns dintr-un motiv mai special sau a fost o poveste pe care tu Au ai fost simțit-o? Sau care niște povești mai nefericite, cumva am mâncat pe unde mai mâncăm noi când mai mergem pe un concert și mereu pe fugă și cred că e o problemă la noi în țară asta cu alimentația, știi? Că e mâncarea stricată, carnea stricată în special, adică totul e stricată. Da, mănânci niște carne stricată, cred că și la cele mai high Michelin, 200 de stele Michelin, restaurant, tot e o bubă undeva, e un gândac, e un șobolan mare. Eu când lucram în bucătărie aveam un șobolan cât jumătate de mixerul ăsta și când mă trimiteau să iau chestii morcov sau chestii din spate de acolo, ieșeam cu partea cuțitul, în caz că vine să-i dau, știi? Nu era șobolanul ăla din testoasele ninja, știi? Bă, cam cât ăla era. Dar n-aveai ce să faci, n-aveai cum să-l dai afară, chema deratizarea de toate, nu? Că omul s-a învățat acolo, că acolo e mâncarea, și cumva de la mâncare mi s-a făcut rău, am făcut o toxinfecție de asta alimentară. După aia am mai făcut încă una la nu mare distanță și după aia, după câteva luni, am lăsat eu mai moale, mâncam vegetarian, că Diana era deja vegetarian de câțiva ani, vreo 3 ani. Și iară m-am mâncat pe mine să mai mănânc o șnițel de pui, că și asta era, mâncam noi când merg în concerte și chestii, mănânc doar piept de pui sau șnițel de pui cu cartofi prăjiți, că știu că se dă repede puiul, nu prea are timp să strice, bla bla bla, cartofi prăjiți, e ceva. Ți-ai făcut un calcul repede și ți-a ieșit iar fădos. Da, și tot așa am ajuns, tot așa, 2 zile, iar nu puteam să beau, nu puteam să mănânc, nu puteam să mă hidratez, mă deshidratam, era rău, vomitam, mă căcam pe mine într-una, 2 zile, simțeam că mor, efectiv. Luai furazolidon și zic, bă, o să încerc să nu mai mănânc carne deloc. Și cum te descurci? Uite, având în vedere că prin București sau în general e foarte greu să ajungi, magazin, știți, să ne oprim la benzinării cu formația, stai și te uiți printre 7000 de feluri de carne. Toate cu carne. Dar biscuiții cu carne. Da. Dar scola aia cu ce? Cu carne. Am avut un concert chiar. De la un concert am început, am cântat la Bacău undeva și zic, Diana, fii atent că nu mai mănânc, încerc să am o zi de dietă vegană și am găsit undeva niște hummus cu falafel, după aia am mai găsit, a fost o zi superbă, a doua zi dimineața la hotel, la bufetul vieții suedez, care era viața mea, să merg acolo, să iau ouă peste ouă. Îți plăcea Suedia cel mai mult. Da. Și am ajuns acolo și nu era nimic, erau doar roșii și poate 2-3 măsline și mi-era o foame și nu prea pot să mănânc dimineața, mai ales chestii acide, mere, roșii. Okay. Și am înnebunit, am urlat pe acolo și că eram number one, care primul vegan după planetă, așa urlam pe acolo, zic, dar nu-i corect, nu-i frumos, tot felul de mezeluri și de toate și mi-a făcut femeia până la urmă niște vinete. Dar stai, domne, liniștit, calmați-l pe băiat. Da, exact. Și era și un de ăsta super hotel de ăla de 5 stele, adică dacă nici la ăia n-au de mâncare, la celelalte ce pretenții să mai ai. Și am reușit să trec peste 2 zile așa, fără Zi-mi un meniu special de-al tău pe care tu vrei să-l mănânci atunci când mergi într-un restaurant. Păi aș vrea să mănânc chestii cu, nu știu, cu avocado, chestii salate, îmi plac salate, mamă, neapărat supe de legume, nu prea găsesc supă de legume fără să ai fiert os în ea înainte și ne dăm seama... așa întreb, dar osul? Nu, comand o supă de legume, da, ciorbă de legume, vine și când mănânc de ea și e prea gustoasă, să-i dau seama pentru că că zic, nu. Pericolul spărgerii. Da, când e prea gustos are carne în ea, cam mai e prima regulă la mine. Povestea că la un moment dat merge unul și după aia recunoaște până la urmă, da, să știți că a fiert doamna Coca, a fiert aici un ciolan. Coca, vino aici! Da. Știi că era povestea aia, sunteți că nu mănânc carne, ci sunteți vegetarian, păi să vă fac un grătar? Vă pun niște mici. Vă fac ceva frumos. Auzi, care e pentru tine cel mai bun remediu la macmureală, după o seară pe care tu ai petrecut-o într-un mod american și ai ajuns acasă și te doare dimineața rău de tot capul? Când lucram în bar și ieșeam de la muncă pe la 4-5 și mă apucam de băut pe protocol, că era la jumate și mă știam cu toți barmanii de pe centru vechi, intram la muncă la 10 și eu cumva la 8 ajungeam rupt în gură direct la muncă, nu mai mă duceam acasă și ce făceai? Îmi comandam un mic dejun de ăsta, o omletă cu pâine prăjită, cam atât. Hai să notăm. Ceva și un fresh de portocale, că aveam, așa nu ușor? Toată lumea are, da, cam așa, și multă apă. Ce înseamnă că e super antrenat. 3-4 litri de apă și asta făceam cam la 2-3 zile.
Mai ales pe, pe weekend nici nu mai dădeam pe acasă. O omletă fresh și o aspirină. Hai să începem, cu ce trebuie. M-a învățat domnul Liviu cu aspirină. Ia-mă o aspirină, mănâncă ceva. Dar înainte sau după? Sau cum e? Înainte să te culci după ce... Bine, dacă nu dormi acum, nu știu. Nu, mi-a zis el la un moment dat, m-a văzut terminat pe acolo pe la muncă, mă băteau scrumierele și mi-a zis, bă, ia așa, du-te, ia-ți un mic dejun, ia-ți un fresh, ia o aspirină și bea apă. Doctor era. Da, doctor în beție, avea master, avea tot. Și... A fost vreo beție de asta în care a doua zi când te-ai trezit, te-ai gândit, mă, ce am făcut aseară? Mi-e greu să mă uit, știi cum era chestia, că erau doi tot așa care vorbeau și zic că ăștia doi zice, bă, cum ai ajuns aseară? Bă, eu cu Uber-ul. Ok, dar tu? Da, și ăla zice, da, eu? Da, am și băgat-o pe o piesă, am luat salariu cu tovarășul meu Cosmin și am mers până Unirii să ne uităm de haine, ce să ne luăm și noi la salariu. Și era prea scump, nu știu ce sacou văzusem și era fix câți bani aveam, vreo 7-8 milioane. Zic, bă, nu dau atâția bani pe el. Am mers în control, corect. Marțea cum era pe vremuri la jumătate de preț, am băut de ne-a rupt și la un moment dat am plecat acasă, eu m-am urcat în spate, m-am întins direct ca pe canapea, el s-a urcat în față și el s-a dus pe el acasă mai întâi și pe aia zis la taximetrist, el stă undeva pe acolo. Că a arătat cu deget. Și m-am trezit efectiv pe mijlocul străzii, pe bordură, dormeam pe ghiozdan, nu mai aveam portofel, nu mai aveam telefon, nu mai aveam bani, nu mai aveam nimic și ies de acolo, i-am crezut că sunt undeva militari. Și când ies mai la stradă așa, eram Scria în spatele Bolonia. Nu, eram în spatele blocului. M-a lăsat omul bine, dar mi-a luat banii, telefonul. Bă. Și pe aia m-am dus acasă. Și ulterior, în ghiozdanul ăla, peste vreo 2 luni, că n-am mai folosit ghiozdanul ăla, era telefonul acolo și portofelul, dar fără bani. Deci omul a avut, practic, a avut jumătate ok. Da. Hai să-i dau, hai să-i las, dar hai să-i iau. Era prea bubuit telefonul, nu cred că luai nici un leu pe el, nu știu, era prea demodat. Băi, dacă mâine ar fi apocalipsa, sfârșitul lumii, ce-i face în seara asta? Nu știu, m-aș vedea cu mama, cu tata, ne-am adunat cu toți, toată familia. Stăm la o masă, la o vorbă, la o chestie, așteptăm așa, râzând. Te uiți pe geam. Da, ce să faci? Să mă duc să caut un avion. Nu, pe dar tu oricum nu te sui. Stai mă puțin că e nasol aici. E super nasol. Știu că lucrai la un moment dat sau nu știu, mai lucrezi sau nu știu ce mai faceți cu un serial. Există povestea asta sau e super secret și nu trebuie să știe nimeni despre ea? Sau cum e povestea? Că ești înconjurat de oameni care fac glume foarte frumoase. Da. Și cam asta e povestea, nu? E pe Comedy Store, încă e acolo, episodul pilot și așteptăm să se ocupe fratele nostru Căluț, care și el e producătorul acestui serial și poate reușește el sau vede cineva care vrea să investească într-un sezon. Care e povestea? Povestea e că sunt 2 rapperi, un singur vis, nicio șansă. Ăsta e sloganul serialului. Sunt 2 rapperi, pe unul îl cheamă un singur vis și pe altul să știi. Da, acum să aducem și noi, că e destul de popular acum hip-hop-ul, rap-ul în general, e peste tot și la noi cu comedia e mai greu. Și cred că are și un serial de comedie mișto, mai ales că toată lumea, toată comunitatea hip-hop, rap, când au văzut How High sau când au văzut ăla cu Snoop Dogg sau ăla sau 8 Mile. Și sunt comedii, că ăla e mai serios, 8 Mile-ul, toată lumea rezonează cu ăla, dar și la comedii ți arată niște adevăruri, dar tu râzi ca să le digeri mai ușor. Și cred că ar prinde, că e un fel de Tântălău și Gogomanu, un fel de How High, un fel de aia, un fel de sitcom. Sunt foarte multe idei comprimate într-un... Câte episoade de-astea ați filmat sau cum e? Unul singur am făcut, dar avem mai multe scrise, doar că nu avem bani. Așteptați provincie. Păi da, stăm de unde atâtea, sunt mii de euro, așa, și pe prietenie, când am făcut-o pe prietenie. Vă rog eu mult de tot, că fac glumele astea super ok și aș vrea să le audă lumea în jurul meu. Dacă nu, probabil o să... Mai avem. Dar astăzi nu avem unde să-l vedem, nu? Ba da, pe Comedy Store. Există. Dar e doar episodul pilot care și singurul. Îți prezintă mai multe idei cumva, dacă sunt foarte multe glume băgate cu japca ca să înțelegi din pilot cam ce potențial are serialul. Nu l-am menținut o singură idee și idee așa și să înțeleagă toată lumea. Dacă ești așa, dacă ești mai ciudățel un pic, o să înțelegi că am pus mai multe idei tocmai în scopul de să înțelegi că pe viitor o să avem și de-astea, o să avem și comedie de-aia, o să avem și... Deci tu practic ai făcut un platoaș. Un platoaș, lumea vede, gustă să guste din fiecare. Bă, mi-ar plăcea mai mult, nu știu, așa sau așa. Oricum nu contează ce vor ei, că tot ca noi îl facem. Exact, știu chestia. Cum vi se pare, dar oricum nu mă interesează. Și mă gândeam că în
cel mai rău caz poate să facem un film de lungmetraj. Deși n-aș vrea asta, că faci un film de lungmetraj cu Metantălău și Gogomanu sau How High și ăla a fost, ai spus toată povestea. Pe când dacă îl faci serial, poți să abordezi fiecare episod pe o altă temă și o ții ca Seinfeldul la infinit, adică Dallas sau... Care e serialul tău de ăsta? Stand-up? Ăsta folosit cel mai des așa în memoriile tale drept, wow, ce amuzament acolo. Seinfeld, Friends sau nu știu cum... Există ceva care e mai frumos decât Seinfeld? Eu tot încerc să găsesc, dar nu am găsit încă. Bine, nu atât de lung, dar îmi place, sunt și ăștia. Lascars e un desen animat care e așa nu știu ce și mai era și ăla cu Mete Red Show, eram super așa pe el, dar au făcut un sezon și după aia l-au tăiat, adică vrei mai mult, dar n-ai de unde. Și așa, da, ca longevitate și ca... Asta Seinfeld, cred că e, mă uit la el în fiecare an. E superb. Și de 2 ori mă uit. Și de 3 ori și de 4. Da. Acum vreo săptămână am văzut că ai fost invitat la o poveste, Andrei, speaker motivațional, sau nu știu ce ai făcut acolo. Da. Zi și mie, uite, acum vin și eu la tine și vreau să fiu motivat. Zi-mi niște povești care să mă motiveze să fiu super... Era ideea de fail, știi? Păi de ce te-o chema pe tine? I love to fail, cumva, că dacă dai fail, înveți din greșeli și cumva îmi place să dau greș ca să învăț mai repede, cumva. Și fiecare trebuia să zică o poveste în care a dat gherlă undeva, doar că m-am dus pe altă gândire și m-am gândit că, practic n-am dat fail niciodată sau nu mă deranjează că dau fail. Că atâta timp cât învăț și dacă nu dau fail, nu învățam chestia aia. Ți se pare că ai dat până acum fail undeva și ai vrea să schimbi dacă te uiți în urmă? Am dat fail, dar m-am dus așa. Cu costumul ăla 7 milioane la unire? Da, nu, conceptul speech-ului meu a fost că fail e atunci când nu încerci, atunci dai fail cu adevărat. Când vrei să faci ceva și planul te răzgândești, nu. Numai cine nu muncește, nu greșește. Da, nu o să știi niciodată cum va fi chestia aia dacă nu încerci și cam de acolo a plecat. După aia am povestit eu așa capitole din viața mea în care eram efectiv sub orice critică. N-aveam ce mânca, n-aveam unde să dormim, n-aveam prieteni, n-aveam aia și cumva toți care au venit după aia după mine au fost așa, ce mai zicem acum, că ăsta a avut o viață destul de nasoală, știi? Și cred că erau chiar rușinați. Ce să zicem, mă? Păi, mi-a spart unul mingea în 88. Da, nici păi nu știut. Ei au zis că o să fie mai așa, că vin eu cu energie și o să fiu Caterinca și să fiu eu la început, dar de fapt am fost, cred că, cel mai trist de acolo. Știu eu pe un băiat pe Macanachel, cunosc eu, o să vină, spune niște glume la început și până vin ăștia cu fail. Dar, și ai venit tu pe dos, le-ai stricat. Mi-a plăcut că a mai fost o doamnă avocat și încă 2 domni care au business-uri mari, cum ar veni milionari, chestii de-astea. Așa trebuie să te duci la ei, domne, serialul meu, știi, tu așa trebuie să te duci cu serialul. Da, și uite, acum că zici, dar am întâlnit în seara un băiat care face Capra cu trezi. Ok. Și era pe acolo băiatul și pe 28, nu știu, luna viitoare în cinematograf, de-abia aștept să văd și am mai vorbit cu el că e și el în cultura hip-hop, cum ar veni, știi, e și el hip-hopper. Și am zis că poate vrea să facă un film cu rapper, cu chestii, nu știu. Rapper cu trezi. Da. Da, cool, dar ăsta cred că o să fie cel mai mișto film horror românesc după Dracula, nu știu. Capra cu trezi, cu Maia Morgenstein și... Yeah. Păi vedem atunci când o să apară, luăm popcorn și mergem în sală și ne jucăm. Da. Băi, dacă ar fi să ai așa o super putere, cea mai șmecheră putere, să câștigi tu la o Kinder super putere, ce ar vrea să fii tu cel mai mult? Să poți să le... Nu, n-ai voie, asta n-ai voie. Asta nu, fii atent să poți. Ai început greșit. Nu știu, aș vrea să fiu ca Superman cumva. Adică să fii cu ochelari așa și costum, să intri în cabină, să ieși de acolo și să zbori. Da, să fiu ca Superman, dar fără partea cu kriptonită, să n-am nicio parte care să poată să mă oprească niciodată. Și e o problemă undeva, gen de aici, de la interviu, e ceva, a scăpat cineva, nu știu ce, de ăsta... ulei de ăsta toxic în ocean, să mă duc acolo să-l iau, fac un vârtej, îl iau, îl pun într-o pungă mică, îl topesc și gata, s-a rezolvat. Nu știu. Deci tu practic vrei să ajuți lumea prin ceea ce spui. Da, mare fan Captain Planet. Era... Gonna take pollution down to zero. Zic, da, sunt. Te-ai implicat în acțiuni de astea ecologice până acum? Dacă tot vorbim despre adunat maxim și... am participat la festivaluri și concerte caritabile unde am mers și
am cântat și toți banii s-au dus pentru cauze de genul, adică nici nu exagerăm cu concertele caritabile, că după aia o să bănuiesc că mă cheamă lumea numai la caritabile, asta e un sfat. Am eu băiat, Da. am eu pe cineva. Ăsta e ăla de caritabile, mă, ăsta e Macanache caritabilul. Dar măcar pe an, nu știu, dacă facem 5-10 concerte caritabile, eu sunt mulțumit, le fac și pe alte pe bani și e toată lumea fericită. Deci, practic, partea asta ecologică e ceea ce îți va lua cel mai mult timp din povestea cu puterea, superputere. Tu vrei să te bazezi pe ecologie. Să repar. Dacă tot vorbeam de concerte și orice fel de concerte, mai ții minte când a fost prima dată când ai intrat într-o sală de concert și ai văzut niște oameni pe scenă care cântau și ai rămas impresionat? Da. Nu știu sigur, dar cred că a fost în cluba. Ok. Și m-a dus cineva, n-aveam voie să intru în club, cred că aveam 15 ani, 14 ani, nici nu mai știu. Și am intrat în cluba și era gen Raparta, Connector, încă niște băieți din drumul taberei. Au fost vreo 10 trupe sau MC rapperi care îi dădeau CD-ul lui Eddie, era DJ Eddie atunci, și dădea CD-ul și băga și sărea CD-ul, nu e bun, nu-i băga, bă, pe voi nu putem să vă mai băgăm. Adică eram atent la fiecare detaliu și mi-a plăcut mult cum cântau ăia și eram, bă, ești nebun, ăștia fac, ce fac ăștia aici, ești nebun, dă un CD cu niște beat-uri de pe net, că nu cred că erau ale lor, nici nu știam de conceptul de net, cred că de-abia apăruse. Și asta am vrut să fac instant, am vrut să mor pe scenă, să zic, dă-mă mie CD-ul ăla cu beat, să-l iau și eu, să-l ascult, n-aveam unde să-l ascult acasă. Și până am mers la un tovară și a luat el, l-a pus pe un CD și am cântat pe beat-ul de la The City, de la Wu-Tang, am făcut noi o piesă cu BDB, prima trupă. Și am mers, dar nu ne-a lăsat să cântăm atunci, în anul ăla. Am mers abia când s-a mutat Clubau la Twice. Și că veniți la anul, că vă sunăm noi. Da, când s-a mutat Clubau la Twice și toată lumea venea acolo, îți luai, plăteai 10 lei biletul, Culture House, care e acum, da? Și plăteai 10 lei biletul, îți dădea și o Coca-Cola sau Fanta, ce era pe atunci, și în prețul de bilet și era pentru puștani party-uri la 12 ziua. Și venea acolo, băga rock, punk, hip-hop și cam atât, poate niște DNB. Și la un moment dat, la jumătate, sau erau două momente, la jumătate și mai spre final, chema rapperii să-și dea bucata, cam acolo multă lume. Am mai văzut și niște băieți din Poarta 4, de unde mă trag eu. Era adevărat, nu știu ce, de Poarta 4 faur, nu știu, rămâi în proză ca la prozar, aveau ei niște dume de astea. Păi știu. Și zic, mamă, deci avem rapperi acolo și eu nu-i știu, deci clar trebuie să mă duc să-i găsesc, să mă învețe schema asta cu rap-ul, că dacă eu fac, ei știu. Și ai căutat? Nu am căutat, că deja mă mutasem din Berceni, ne-au dat afară din casă și ne-au dus în... Stați, domnule, că trebuie să vorbesc cu oamenii ăștia, nu mă dați acum. În schimb am mai găsit o trupă, Coleric se chema, în autobuz, acolo erau niște băieți de clasa 12-a, Robanu, cu încă vreo 2 băieți care mergeau pe la baluri și cântau de 1 an, 2, 3 pe la baluri, chestii, nu prea aveau concerte. Și am mers și pe la ei, pe la un bal 2 și am mai învățat, mi-au zis niște dume, niște chestii și... Auzi, prin concerte la început a fost vreodată vreun moment în care, să zicem, lumea nu era din prima atentă la ce se întâmplă pe scenă? Sau, cred că da. Și cum adică există vreo poveste în care faci oamenii să zici, băi, fii atent, ce era? Da, acum știu, dar atunci nu știam, atunci eram doar așa. Nu, eram... Mă credeam super rockstar. Mi-aduc aminte, a fost un concert în Iore, era o scenă pusă în aer liber cu niște public, era un hip-hop gathering, adunare și eram și eu cu cărbune, cred că aveam noi trupa noastră Homeless Tribe cu Skinner, dar Skinner nu venise sau ceva. Da, și am urcat pe scenă, ne îmbrăcasem noi cu pantalonii ca Chris Cross pe dos, așa, cu buzunarele de la spate frumos. În față, niște glugi, căciul și eram răi și nu țin minte nimic. Țin minte că aveam o sticlă de Alexandrion sau Polar ceva, hai, dă-i tu jumate, îi dau jumate ca să avem curaj. Ne-am urcat pe scenă, ne-am cântat noi piesa, nici nu știu ce piesa am cântat, la, și pe aia am coborât, i-am omorât, i-am distrus, cred că toată lumea stea cu spatele, efectiv, era la baie, dacă... Dar mintea mea era că era tot parcă eu plin, dădeau de cap pe muzică, mamă,
ce-au răpuștean ăștia. Dar sigur nu era nimeni Știi, atent. lumea cu spatele, pentru că erau și ei tot cu pantalonii pe dos, că așa era Chris Cross, practic. Ei și-au pus pantalonii pe dos, ea tot cu pantalonii pe dos. Da, cam ăla. Și a fost vreun concert care, nu știu, pe care ai văzut cu cineva de afară, care te-a impresionat și ai vrut foarte mult să-l vezi și ai zis, bă, ce mult aș vrea să văd pe nu știu cine și am fost și am văzut și, băi, ăștia sunt. Uite, când a fost Wu-Tang în București sau... N-am fost atunci nici la Guru, n-am fost la Gangstar, am pierdut multe concerte. În schimb, am fost la Prodigy, când erau toți, la Untold și efectiv mi-a pupuit capul. Și deci eu când i-am văzut pe scenă, când a dat primul kick la tobe sau primul sintetizator de la prima clapă, am început să o iau razna, nu puteam să mă controlez și m-am băgat efectiv fără direct, Alexandrion, fără Polar, fără nimic. direct la gard acolo și am început pogo, am început să iau, să mă bat, dansam singur inițial și după aia când a venit drop-ul deci s-au practic anturat cum ar veni scenă. ți-a ieșit din minți. Da, e ăla... Deci Prodigy a fost pentru tine cel mai de efect concert Cel care mai- te-a marcat și care te-a făcut top, să... cel mai top. Nu Și se- concertul tău, cel mai important pentru tine, care a fost? Cred că primul, gen după ce m-am reapucat cumva, că faza cu Twice-ul și CD-urile și cluba a fost până în 2002-2003 Ok. și după aia în 2014, 15, 16, Când ai venit tu super forță. cu ăsta sunt eu, da, a venit, mamă, iau-te-l pe ăsta peste noapte, da. Și cumva a fost ăla din centru vechi, Goblin. Ok. Am făcut Ce primul a meu fost concert după primul- vreo săptămână, două de când am scos ăsta sunt eu, m-a sunat, bă, am vrea să faci concert și eram, bă, am o piesă. O cânti pe aia de 40 de ori, foarte bine. Cam asta am făcut, am mai scris aia cu fiecare zi și mai aveam niște concepte de o joacă de copii și original, cred, dar n-am apucat să le învăț. Și practic am încercat să le cânt, am dat gherlă, am cântat tot ăsta sunt eu de vreo 10 ori, bis, Practic 30 de minute. da, niște freestyle-uri, n-aveam DJ, nu mai știu, era cineva acolo care dădea play pe Winamp la piese, era și DJ Dox, cred că chiar Dox dădea Respect. play, da. Pentru Dox. Și a fost așa, erau toți tovarășii mei, toată lumea, sărbătoream primul meu concert și nu era scenă, microfonul se auzea, mi-au căzut dinții din gură, adică am avut, Deci tu, ăla practic, a fost practic cel mai terminat tu concert practic al ai meu. oferit tot acolo. Da, ăla a fost cel mai terminat profesional concert al meu. din Dar și punct cel mai de- frumos. Da, cea mai frumoasă amintire pe care o să o am vreodată și nu cred că o să mai bată nimeni chestia asta. Bă, vreau să te mai întreb, dar uite că nu mai avem timp. Vreau să te întreb cu povestea ta cu gimnastica. Da, Cum a fost? Când a fost? Când te-ai oprit? De ce te-ai oprit? De ce Tata- nu reprezinți România astăzi? da, tata a făcut și el mai multe sporturi, între care și gimnastică cu domnul Stoica, nu cred că a făcut cu Dan Grecu, care e Ok. cel mai șmecher pe gimnastică la noi. A făcut cu domnul Stoica, un domn care cred că e mai bătrân ca Dan Grecu. Care e cel mai șmecher pe gimnastică? Da, și frasul, unchiul meu, a făcut și el gimnastică, a ajuns până pe la europene, mondiale și s-a lăsat, a fugit pe vremea comunismului, a rămas acolo cu sportul, n-a mai venit în România. Și Că a făcut triplu salt de afară, știi? da, și când s-a întors în țară până 94-95, când trecuse comunismul vieții, m-a dus și pe mine la sală și m-a prezentat unui prieten care era antrenor deja, Marian. Cred că Marian Drăgulescu îl chema, dar nu e ok. Marian Drăgulescu campionul, e Marian Drăgulescu, O coincidență de nume. uh, Prietenul tău. antrenorul meu, da, care era foarte bun la bară fixă, știi? Care e cel mai bun, nu știu... La ce aparat da, era la ce cel mai aparat bun? era... Eu tind să cred că eram bun la paralele. Okay. La inele n-aveam forță și am sternul ăsta pleznit. Și la bară îmi plăcea și bara fixă, că eram destul de... Două aveam destul de paralele și un mobilitate. microfon, știi? Da, două paralele și un cal cu mânere. Calcul. Cal cu mânere, în schimb, nu mi-a plăcut niciodată. Nu... Acum te mai uiți la gimnastică când Mă vezi mai la uit, da, televizor, da, adică da. tu acum observi din punct de vedere al cunoscătorului, să zici, mă, deci a făcut Tsukahara, nu știu de Da, care, da, și da, tu da, zici, am- n-a căzut bine, hai să mergem, nu sunt niște oameni ok. Asta e că mai mă apucă, mai mă uit pe Instagram, pe peste tot, urmăresc niște pagini de gimnastică Da, deci internațională. încă ești pasionat. Da, și zic că ia niște elemente, Adler și nu știu ce, și dau seama, stai, eu nu mai știu ce e Adlerul. Și intru și caut, zic, păi, asta Asta era da, vezi, dacă n-ai TikTok sau cum. Da, asta era la ordinea zilei, știam toate elementele și alea care mai durau ani de zile până să le învăț, le știam cum se numesc și ce sunt și plus că gimnastica pe vremea lui antrenorul meu era o răstăgolire și o roată, pe vremea mea la, nu știu ce, erau două dublu salturi Tsukahara și acum deja e SF ce se întâmplă, adică
Roboții, vin roboții, se aruncă în sus, în jos. Sunt oamenii, fac niște exerciții de-astea de... rămâi mas și Dacă ai face pușani. acum, crezi că te mai ține după ei? Știi că asta e ca și la fotbal. N-ai cum. Păi da, mă, dar Pele juca în 70, ia să-l pui acum. Păi acum vine ăla și dă un cot. Că... Nu, noi aveam și atunci, mai cădeau băieți la antrenament sau așa și își rupeau mâna, știi, în două sau piciorul sau așa. Ai avut rupturi de astea diverse? Da, până și... Nu, n-am avut așa rupturi mari. Dar în cap și mâini și sucel și întorse și chestii am avut, dar așa osul rupt n-am avut. Și mulți care și o săptămână, două, să zic, am 2 săptămâni ar fi maxim în care ai putea stai repauză. După aia deja ești în normă foarte mult. Nu prea mai ai cum să recuperezi și dacă ți-ai rupt ceva sau așa la nu e care, stați că vin după 10 ani. Da, nu merge. Acolo o lună de zile deja cred că ești în spate mult. Ar trebui să muncești, să faci încă 2 antrenamente în plus față de ceilalți. Te mai duci așa din când în când la vreo sală de gimnastică și zici, bă, lăsați-o și pe mine, eu sunt Macanache, vreau să fac tu. Mai mergeam înainte, mergeam la sală la mine, că erau geamurile vopsite cu vopsea, dar zgâriam cu cheia și mă uitam așa, pac, acolo și mai uitam. Ai voior de la gimnastică? Da, mă oftic că nu mi-am luat palmierele, sunt niște chestii de piele, așa, un fel de mănuși, dar vin doar pe mijlocul palmei și bagi așa pe degete pentru inele și bară. Și cum sunt mănușile de box la boxier, așa era la gimnast, gen pui palmierele în cui cum ar veni și alea mă oftic că nu le-am păstrat. Să am așa o amintire și eu, dar cred că îmi tatuez niște palmiere. Uite, chiar mi-ai dat o idee bună de tatuaj. Ok, pe atunci uite că din păcate pentru toată lumea ne apropiem de sfârșit. Vreau să te întreb ce ai vrea tu să știe lumea despre Macanache cel mai mult? Sau mă rog, așa niște lucruri pe care ar vrea să le știe, ai vrea tu să le știe lumea în mod special, să zică, bă, da, Macanache la care... Da, că probabil... Nu știu, să nu mă judece până nu mă cunosc, nu știu, până nu vorbim. Bine, asta e greu acum în 2022, stai liniștit, dar știu, am vorbit eu că zic, nu mai vorbit niciodată. Meu. Exact, cu fratelo. Nu, să știe că am muncit foarte mult și mă agit foarte tare și mă antrenez și sunt foarte disciplinat și dacă pare așa că sunt un drogat bețiv, vai de mama lui care nu face nimic și e așa prin absurd de ce-l place lumea pe ăsta, e faptul că asta e doar o aparență și eu chiar am o vechime în treaba există asta. O altă, adică există 2 personaje la tine? Una care... Da, e omul care deja se antrenează, mai zicea cineva că, bă, să scrii versurile trash și după aia să le cânti high sau spart. Okay. Cum e ODB, știi? Nu știu care era stilul lui ODB, știi? Dar bănuiesc că era destul de serios și el și după aia când era pe scenă putea să facă el drunken style cum vrea el, că el deja stăpânea chestia. Și poți să separi povestea asta, tu cum ești și până te sui pe scenă și devii practic Macanache, Jamba Bamba? Cred că de la chestia asta, de la prea multă seriozitate și rutină, la un moment dat explodezi. Știi cum sunt oamenii de la corporație, bănuiesc, că se duc zilnic acolo, știi, și la un moment dat într-un weekend ia și bea 500 de șaturi și ajung la spital. Exact, ce-i cu ăla acolo în șanț? Îl știu eu de la corporație. De la muncă, de la noi, da, omul s-a săturat, a zis. Dar mă gândesc că e și partea asta, adică ești tehnic, ești profi, vii la timp, nu știu ce, dar îți mai trebuie și un pic de nebunie ca să fii artist complet cumva, nu știu. Deci cam asta e povestea. Ce urmează pentru tine acum? Ai vreun plan pentru noi? Unde faci Revelionul? Nu știu, niciodată nu știu mergi unde fac fac Revelionul. Știi când mergi cu snowboard-ul? Ar trebui să merg cu snowboard-ul, aș vrea să merg pe la Straja, nu știu, Snowfest, oriunde să mă dau cu placa, am început și... Te-ai dat până acum cu placa? Da, m-am dat de câteva ori. Mai că tu știi să cazi dacă ai făcut gimnastică, n-ai nicio treabă. La căzături sunt cel mai bun. Niște țucahara, dar până jos n-ai treabă. Da, nu, lucrăm la un clip nou, la o piesă nouă. Vreau să fac niște clipuri mai complicate, mai artistice și o să dureze mai mult. Album abia la anul, prin toamnă, vrem să facem ceva vinil și durează luni de zile până îl printează. În rest o să dau așa cât o piesă pe lună, la 2 luni. Uite, asta vreau să te mai întreb. Tu ești adeptul unui concept de album continuu, așa de 12-15 piese cu interludii, DJ-ală, nu știu ce, sau odată la 2 luni piesa, lumea să o asculte, să o digere? Nici nu mai știu. Cum crezi tu că ar fi un fel de viitor pentru muzică? Atunci când au apărut casetele, știi ce zicea lumea? Mamă, acum o să se poată copia casetele. Pe urmă a apărut internetul. Stai mă, acum downloadează ăștia tot. Știi? Pe urmă, stai mă, că au apărut alea. Stai că nu știu ce. Cum crezi tu că așa în 10 ani s-ar comercializa sau s-ar fi povestea asta cu muzica? Nu cred că mai are sens să faci un album de 20 de piese, 15 piese,
ca după aia să-l scoți pe piață, să dea lumea un skip, ăsta e interludiu, nici nu mai ascult, nici măcar n-are instrumental sau ceva. Nu vorbește nimeni afară. Da, să-i dea skip așa, cred că ar fi bine să scoți un fel de EP-uri, scoți câte 3 bucăți, 3-4 bucăți, ca să ai și timp. Nu știu, la noi în România nu cred că e cazul, dar modelul din state ăsta pare să fie. Vezi că tu ce păcat că, uite, acum uitând retrospectiv să vrei să asculti un Enter the 36 Chamber de la Wu-Tang, să zici, bă, avem doar 2 piese. Păi stai puțin, Da. unde-s restul? Eu vreau tot. Da, să faci cum ar veni un LP din vreo 4 EP-uri. Și să Lumea le nu mai are scoți așa. răbdare? Nu mai are răbdare nimeni. E și dacă Nu mai are scoți... răbdare nimeni. Da, scoți o piesă fresh, îi dă play un pic, dacă nu-i place clipul, nu-i place beat-ul, nu-i place Uite, timbrul tine tău. nu-i place de nu știu șapca, nu-mi Da, place. nu mai acordă nimeni nicio șansă. Povestea nasoală e că, sau mă rog, poate e bună, poate e rea, nici măcar nu știu, având în vedere că, să zicem, astăzi, probabil, apare într-o zi muzică cât apărea într-un an 100.000 în de 2001, piese. nu știu, adică nu mai știu, uite, ascult-o pe asta, da pe asta și până la un moment dat nu mai zic, bă, ce ascult, stai, ho! Da, e bine totuși că în România sunt destul de puține trupe sau artiști care sunt serioși și se țin și dacă nu se țin, sunt ăștia de apare în fiecare săptămână mai apar câte, hai să zic, Și mai e povestea asta, bă, să ne dea 10 la radio. artiști. Tu asculți radio? mai ascult radio, Serios? da, mereu suntem Ce pe radio Guerilla, pe, asculți? Ok, pe Guerilla, toate, da. trecem pe ele, nu ne place ceva sau nu e o emisiune interesantă, next. Crezi că mai are putere radio sau televiziune acum? Are, în moment Are, ce nu? se bate lumea să le ajungă piesele la radio, e încă o putere și televiziunea și radio. Altfel nu s-ar duce nimeni nici la radio, nici la TV. Cu toate că, uite, vezi că e povestea asta că avem internet și practic cumva ne-am lepădat de ei. Să zic, bă, n-am nevoie, eu îmi scot clipul, uite, nu mă interesează, îl dau eu pe YouTube, dar nu trebuie să mi-l dea nicăieri. Și la un moment dat totuși zici, bă, uite, l-am văzut totuși pe Macanache, prezenta o emisiune, la antenă, la Aia nu se știu, pune, sau unde nu a se fost. pune, Nu știu unde a fost alea emisiunea. 10 emisiuni de pe YouTube nu se pun pe TV. Cred că suntem unde, în atât continuare- de spălați pe creier și cred că și oamenii mai în vârstă, știi, că sunt așa... Bine, ei cumva au crescut cumva într-o generație unde nici n-a fost foarte mult. N-au și la un avut moment dat- libertate și chestii și atunci te vede pe tine că te dai pe skateboard în fața blocului și faci scandal, cred că îi bubuie capul efectiv și urlă, aruncă cu porcani pe tine, bă, nu vă mai dați Ăla e pe skateboardul placa meu. aia. Da, nu vă mai dați pe aia, pentru că cred că e făcut în timp, i-a tocit la creier și noi am fost tociți cu TV-ul, noi n-am avut TV când eram mici și cred că am stat mai mult sălbatici pe afară și pe în copaci acolo. Ceea mă ce găseam. poate era mai bine. Da, adică eu stăteam cu băieții, umblam prin gunoaie, căutam jucării aruncate de alții, toate zilele eram în gunoi. Era filmul Nu Toy știu. Story. Da, la shop-urile, la chestii, adică Da. ar fi o Acum cu shop-urile, carte amintiri din copilărie frumoasă ar fi, dacă aș scrie, aș face. Dacă ar fi să facă un film ăștia despre tine, despre tot ce ai făcut acum, cine vrei tu să joci în rolul tău? Dar să nu joci tu, să zici, bă, stai bă, că am eu om. Nu știu mulți oameni care să semene cu mine. Aia, acum știi, de dragul poveștii. Nu, dar să fie cumva apropiat, să fie cât mai aproape de realitate. Nu-mi plac filmele în care cheamă un actor că e super bun și faimos, actorul are vreo 40 de ani, dar portretizează un puș de 18. Păi ce mă, el nu era mic atunci când avea și el 18 ani? Avea așa, da, nu știu, ar fi tare să fac un film în care să joc chiar eu, să mă joc eu pe mine, nu cred că s-a făcut asta și ar duce prea mult spre documentar, știi? Și cum să se numească? Ăsta sunt eu, nu știu, nu, glumesc. Povestea vieții lui ăsta sunt eu. Nu știu, cred că acum toată lumea, mai ales artiștii din state sau din alte țări, au bani să-și facă singuri film autobiografic, știi? Corect. A ieșit ăsta cu Tyson, mi-a plăcut super mult Ți-a cum plăcut. a fost, da. Ele și fac frumos să-ți placă până la urmă, și ăla cu Dar Jordan și ăla nu orice. nu mai au valoare, știi? Își pierd din valoare, fiind foarte multe. Acum toată lumea are. Dacă toată lumea are, îi scade valoarea. Așa era doar un film cu, să zicem, a fost Al Capone, primul film. După aia, peste 10-15 ani, a mai apărut unul. Mamă, are și ăsta, e wow. Acum, dacă toți Al Capone avem... se întoarce. E ca și cum toți avem cont de Instagram, toți avem film autobiografic, toți avem nu știu ce, nu mai e nimic. Practic o să, nu știu, știi? Și să-ți faci un joc, un joc pe PlayStation sau pe cea cu tine, bam, bam, tu mergând la gimnastică. Fără... Doar că, deși acum mă uit ca un fan neștiutor și vorbesc ca un om neștiutor, probabil e super greu să faci un film biografic, să faci toate chestiile astea, dar oamenii fiind deja la nivelul ăla și se cunosc între ei, bă, uite, echipa mea, aș vrea și eu să fac un film de ăla și se lipesc, sunt niște bani la mijloc și...
Și ai zis asta, sunt niște bani la mijloc și uite, după care puteți uita. Sunt niște bani la mijloc și că eu doar ce am vrei venit să până la facem? Hai. faza cu banii. Următorul concert, Macanache, ai idee? Am înțeles că faci un concert, super concert în Club Expirat, e adevărat? Fac acolo, nu fac super concert. Așa zicem noi, să fie frumos, Fac să poveste. un concert destul de tare la cererea publicului a 18 oară. Dar care e diferența între super concert și destul de tare? Cred că la super concert mă gândesc la o lansare de album cu... Cam acolo, lansările de album sunt foarte frumoase, că știi câteva piese, multe nu le știi, oamenii vin și cu un concept pentru show, adică dacă se pupă și cu albumul, știi, să vină și creează așa o lume specială. Așa la un concert destul de tare, cam știi la ce te aștepți, dar o să ai și câteva surprize. Voi aveți, mă rog, tu ai casă de discuri? Nu, avem Te interesează casă de discuri? producție, nu cred că îmi pasă de casă de discuri. Avem o casă de producție, ne facem singuri CD-uri, viniluri, ce vrem noi, muzică. Viniluri aveți? O să facem. Acum cu... Albumul 10 la anul. Da, albumul 10. M-am gândit să-i zic gimnastică liricală, vedem cum decurge. Și e ceva... E tot la gimnastică până la urmă te întorci, Da, vezi? m-am gândit că eu am făcut gimnastică artistică, știi? Și practic eram artist de la gimnastică, cumva. Și acum am dat-o pe gimnastică de asta, verbală, liricală, cumva. Da, deci practic a fost semn gimnastică artistică. Zici, băi, fii atent. Putea să mă dea la aerobică sau gimnastică de aia medicală. Gimnastică de aia în apă, de sar și fac desene de sus. Dinescu Bogdan, campion la gimnastică medicală la Olimpiada oamenilor bătrâni. Lasă-mă că atunci o să fie sigur, o să ai oamenii tăi în față. Îl știu de când era el mic. De când făcea mini Tsukahara. De când era la Unirea și nu și-a cumpărat sacou. Băi, mersi mult de tot că ai venit și mersi pentru tot ce faci tu și că faci lucruri atât de frumoase și îți urăm multă baftă și să fii campion mondial. Și atunci când o să fii campion mondial să facem piesa aia cu Coma și să fie toată lumea fericită și să ascultăm muzică frumoasă. Și care e albumul care acum merge pe repeat la tine pe căști? E... ăsta de la... Nu e un album, sunt mai multe piese, am făcut eu un playlist, e Joe Valence și cu încă un tovarăș de-al lui, care sunt un fel de New Beastie Boys și au o producție destul de mișto și cam piesele alea le rulez cu Diana în mașină, dacă nu suntem pe radio sau acasă în căști. Artiști de ăștia mai noi care sunt mai diferiți. Bă, cum a fost Beastie Boys? Doamne! Da, trebuie să-i asculti pe ăștia, să vezi, seamănă să plâng. Și la voce și la stilul de a livra versurile. Producția, nu, e mișto că băiatul care și cântă, el și produce beat-urile și are un sound super quality, dar nu e chiar Beastie Boys, că știm cu toții ce uite, făceau vezi că la Beastie Boys poate cumva e o semănare într-un fel, că faptul că ei cumva în clipuri puneau și partea asta artistică, film, amuzant, de la Sabotaj, la Intergalactic, la tot ce s-a întâmplat. Pare zici că sunt copiii lor. Cine sunt ăștia? Ăștia doi zici că sunt copiii lui Beastie Boys, eu așa îi văd. Aș vrea dar au muzice la un moment dat, au fost în niște interviuri, n-au prea dat, dar au făcut un interviu în care îl treabă, dar semănați foarte mult cu Beastie Boys. Care mă, eu? Nu, și omul a fost super modest și a zis, da, tata asculta Beastie Boys și toți nebunii în casă și era, adică... Deci și dacă are și voce acolo, de ce să nu profite? Dar tu ce tu știi chestia, am ajuns deja în ani în care zicea tata asculta Beastie Boys. Asta e un semn. Da, e bine. Un semn. Bine, mai ascultăm ceva, hai să mai ascultăm o piesă de la tine și noi suntem aici pe Black Rhino Radio, emisiunea asta se numește Vertigo Cultural și e luni de la ora 14 live, cât de live putem noi, aveți și pe podcast și ascultați muzică frumoasă ori de câte ori dați drumul la vreun dispozitiv de a asculta muzică frumoasă. Howdy y'all, you're listening to Black Rhino Radio.